This is the Andrew Connect Show. Și bine ați venit la un nou episod din acest podcast. Episodul de astăzi o să fie scurt, o să fie despre NBA, dar episodul începe cu un anunț. Și anunțul este că fac un Fantasy League pe ESPN, este platforma pe care am folosit-o cel mai des când m-am jucat Fantasy Basketball și a fost, nu știu, mereu mi-a plăcut, a fost ușoară, înțelegi imediat ce trebuie să înțelegi. Deci, linkul este în descriere, dacă urmărești episodul pe YouTube, dă scroll un pic mai jos, click, join the league, este foarte simplu să faci cont imediat. Draftul va fi la ora 8 seara, mâine, de fapt astăzi, pentru că înregistrez joi, dar episodul va ieși vineri de dimineață, în prima parte a zilei. Deci, în descriere pe YouTube, dacă nu asculti episodul pe YouTube, intră repede pe YouTube și dă click pe linkul din descriere, ESPN Fantasy League. Draftul începe la ora 8, l-am pus random ordinea, nu am vrut, mă interesează să fiu nici primul, nici ultimul. Sunt curios cum o să fie. Cred că de vreo 4-5 ani tot intru cu oameni random în tot felul de liguri, de ligi de fantasy. Niciodată n-am câștigat, dar am ieșit pe locul 2 de 2 ori. Așa că da, I'm looking for my first win. Și, repet, mâine, ora României, 8 seara, draftul. Poate să intre efectiv cine vrea, primul venit, primul servit. Și da, ăsta este scurtul anunț pe care vreau să-l fac la începutul episodului. Acum hai să vorbim un pic despre basket. Știu că au fost doar 2 nopți, practic 3. Au fost doar 2 în momentul în care înregistrez eu acest episod. Nu avem nicio noutate cu Ben Simmons, cu Kyrie Irving, ceea ce mă bucur că nu vreau să mai vorbesc despre ei decât atunci când realmente se întâmplă ceva și nu mă refer la faptul că a fost Simmons suspendat. Pentru episodul viitor pregătesc un episod foarte tare cu un invitat. Să vorbim despre echipa care e foarte aproape, cumva într-un mod inconștient de, nu dezastru, dar de rebuilding. O să vedeți în episodul ăla despre ce e vorba. Ce voiam să vorbesc astăzi? Au fost 13 sau 14 meciuri. Foarte, de la interesante la mai puțin interesante. Am și uitat, și m-am uitat voiam să mă uit la highlights-uri, adică m-am uitat de fapt la Detroit versus Toronto, pentru că am vrut să văd și pe Scottie Barnes și pe Cade Cunningham și am uitat că Cade Cunningham are o mică accentare la greznă și că nu joacă. Și mă tot întrebam, m-am uitat la meci, la highlights și mă întrebam, păi dar nu jucat deloc cu Cade Cunningham? Și m-am uitat în box score și am văzut că era DNP, nowhere to be found. Deci da, am zis, upsi. Deci, multă acțiune, Knicks, Celtics, double overtime, nu înțeleg cum Knicks au lăsat să se ajungă în overtime, au condus tot meciul, Jaylen Brown, lovitura aia de 3 a fost wow, și apoi Marcus Smart pentru a trimite în primul overtime, a fost un meci fabulos. Și m-am gândit și la Jaylen Brown și la CJ McCollum, pentru că amândoi au avut meciuri cu multe puncte înscrise. Și da, știu, a fost doar un meci, a fost doar practic prima etapă, e tipicul, nici nu overreaction, că nu e niciun overreaction. Doar că mi-am amintit, în urma acestor performanțe ale lor, că ei au avut și anul trecut un început foarte, foarte bun. Și m-am uitat în urmă un pic să văd cât de bun îmi amintesc eu că a fost începutul ăla. În decembrie sezonul trecut, Jaylen Brown a jucat 5 meciuri și a avut o medie de 28 de puncte. Apoi în ianuarie a jucat 13 meciuri, 26.8. A fost perioada în care Tatum cumva, nu mai țin exact perioada în care a luat virusul și nu vreau să zic asta, a fost că nu vreau să zic o prostie, dar Tatum a avut un început de sezon trecut o idee cu o treaptă în urmă, să-i spunem, și când și-a revenit în forță a fost cumva și perioada când Jaylen Brown a scăzut un pic din productivitate, deși, atenție, arunca la coș de la fel de multe ori și juca la fel de multe minute, ba chiar mai multe minute decât în luna decembrie. Deci în decembrie field goals attempted pe meci 19,2, ianuarie 19,8, februarie 18,2, martie 19,1, aprilie 19,2, pre-All-Star, așa scrie aici pe site-ul de la ESPN, 18.7, post-All-Star 19.8. Deci undeva în zona aia mereu, constant. Și după câteva luni în care îi ajunsese media pe la 22-23 de puncte, a încheiat pre-All-Star 24.7, asta înseamnă 33 de meciuri, și post-All-Star 25 de meciuri, 24.6. Dar nu a mai ajuns la acel 28 din decembrie, nici măcar la acel 26.8 din luna ianuarie. Și eu spusesem că pre-All-Star
dacă Tatum n-ar fi jucat atât de bine în perioada mai apropiată de All-Star, să spunem, Brown ar fi fost acolo. Adică ar fi fost, dar ar fi fost, nu știu cum să zic, a luck. Adică și cel mai bun jucător al lui Celtics în prima parte a sezonului a fost Jaylen Brown, sezonul trecut. Și să-l văd acum cu un start atât de bun, nu poate decât să mă bucure. Știu că tocmai și-a scăpat și el de virus, deci mă bucură pentru că Tatum a avut ceva probleme cu virusul, a spus și în mod public faptul că Jaylen Brown la primul meci, după ce a intrat în contact cu paguba, are 44 de puncte sau 46, am și uitat, dar o să mă uit imediat pentru că o să mai vorbesc despre ceva interesant în episodul de astăzi. 46 de puncte, Jaylen Brown. Deci nu poate decât să mă bucure performanța lui, chiar dacă nu sunt fan Celtics. Cred că echipa asta poate avea un sezon interesant cu Schroeder, cu Josh Richardson, care, da, anul trecut amândoi au dezamăgit, dar cred că le va pri amândurora schimbarea asta. Al Horford s-a întors, Time Lord a avut un meci foarte bun, dar din ce am înțeles, Robert Williams e pentru fanii Celtics, cum i-a zis episodul trecut Eddie Popa, că e Aaron Gordon. Nu, Will Barton, scuze, pentru fanii Nuggets are niște meciuri extraordinare, doar că nu poate neapărat să fie sănătos și are alte meciuri în care zici că degeaba e pe teren. Și pe de cealaltă parte, CJ McCollum, exact la fel. Primul meci, da, știu, Portland a pierdut, dar CJ McCollum a avut 34 de puncte, da? Nu e mult, nu e peste 40, dar e cum... Sezonul trecut a avut un average de 23 și acum în primul meci a avut 34. Și țin minte, la fel ca anul trecut, a avut un început de sezon fabulos. În luna decembrie, la fel, Portland a jucat doar 4 meciuri și el a avut un average de 28 de puncte. Da, știu, 4 meciuri nu e un sample size atât de mare. Dar apoi luna ianuarie, 9 meciuri, 26. Apoi a avut și probleme cu accidentările și a scăzut și în eficiență și, mă rog, nici nu a jucat atât de multe meciuri. Martie, tot 9 meciuri, 20 de puncte, aprilie 21, pre-All-Star 26.7 puncte, post-All-Star 21.8. Cu chiar mai puține aruncări, de fapt, da, mai puține aruncări decât în luna decembrie. Repet, a fost doar 4 meciuri, a avut 22 de aruncări atunci pe meci, dintre cele 4, după a avut 19, 18.8, 18 fix, 20 fix și 18.4, deci putem spune că a fost up and down, dar a cam scăzut. Și da, CJ McCollum, scuze, m-am blocat. CJ McCollum este un alt jucător care anul trecut, la început, a fost cam cel mai bun jucător de la Portland, pentru că și Lillard a avut un start de sezon un pic mai lent și ieri a avut sau aseară, acum 2 seri de fapt, a avut un meci mai neplăcut, să-i spunem. Deci va fi cu siguranță interesant să vedem dacă și CJ McCollum poate fi un breakout star ciudat, pentru că el deja este un star al ligii, dar CJ McCollum la 28 de puncte pe meci va fi cu siguranță ceva de văzut. Cred că CJ McCollum n-are un All-Star în carieră? Deci, și e foarte ciudat să te gândești la asta. Uite, o să verific chiar în momentul ăsta, pentru că nu vreau să spun o prostie. Nu, are doar Most Improved Player. Are statistici, deci sezonul 2015-2016, 20 de puncte. 2016-2017, 23. Următorul, 21. Următorul, 21. Următorul, 22, 23. Și acum 34 la Moroga, a jucat un singur meci. Și n-are niciun All-Star. Wow, sună incredibil. Și are 30 de ani, este încă in peak of his power, să spunem. Și la asta m-am gândit, când am văzut și performanța incredibilă a lui Jaylen Brown, chiar dacă Boston a pierdut, dar și performanța foarte bună a lui CJ McCollum, chiar dacă Portland a pierdut, m-am dus așa cu gândul la păi, dar anul trecut au avut un start excelent, erau ceva, cum pot să spun, erau on to something. Acum vom vedea. Repet, un sample size destul de mic, pentru că a fost doar un meci, literalmente. Potriva lui Knicks, care au o defensivă bună, sau cel puțin sezonul trecut au avut o defensivă bună, și potriva lui Kings, care am văzut o statistică, dar nu știu cum să verific acest lucru, am căutat și n-am găsit, cu Damian Lillard 0 din 9 de la 3, da, bine, asta găsești oriunde, dar câte din posesie a fost apărat de Davion Mitchell? Pentru că făsem o postare cu Davion Mitchell, următorul defender of the NBA,
dar nu știu exact în câte posesii. Știu că în multe, dar nu știu exact în câte posesii a fost principalul apărător. La toate aruncările de 9 puncte ale lui Lillard. Și asta, dacă ești Kings fan, cum sunt eu, ar fi foarte interesant și probabil că ești într-un overreaction moment acum, dar o să vedem. We will see. Alte gânduri pe care le-am avut după ce am văzut, practic, ok, prima noapte din NBA sunt câteva meciuri vedetă, să le spunem, sunt doar 2, sunt doar 3. Și, hai să spunem, prima etapă, deși americanii nu prea au terminologia asta, prima etapă, de fapt, sunt câteva echipe care încă n-au jucat. În Est, Atlanta și Miami și în Vest, Dallas și Clippers. Deci o să le ignorăm. Sunt 14 jucători care au înscris 30 de puncte. Repet, a fost un singur meci, nici n-au jucat toate echipele, deci nu știu cât de mult va însemna asta, dar nu știu, poate, fun fact, poate. Hai să-i și numesc. Jaylen Brown, Ja Morant, Harrison Barnes, Julius Randle, LeBron James, CJ McCollum, Zach LaVine, Anthony Davis, Sabonis, Giannis, Durant, Evan Fournier, niciodată n-am putut să pronunț numele ăsta, LaMelo Ball, Karl Anthony Towns, lista se încheie 14 nume și e și Edwards cu 29, Brogdon 28, Fox 27, iada. Chris Duarte cu 27, interesant. În total 14 jucători cu peste 30 de puncte în opening first 2 days, să spunem. Și m-am gândit, anul trecut cum a fost? Că nu mai ține aminte și nu știu dacă anul trecut e un indicator bun, nu știu dacă are vreo relevanță sau nu, e o mică diferență. Anul trecut au fost 10. Paul George, care practic încă n-a jucat, Sabonis, care e și anul ăsta pe listă, Terry Rozier, care anul ăsta nu e pe listă, Bill, care nu e pe listă, anul ăsta sau e? M-am încurcat atât de rău? Nu. Bill nu e pe listă, dar a jucat. Giannis, care e și el pe listă. Tatum, care anul ăsta nu e pe listă. Brown, care e și anul ăsta și a fost și anul trecut. Morant, care anul trecut a fost cu 44 și anul ăsta cu 37. Deci, interesant. Trae Young, la fel. La fel nu, că anul ăsta n-a jucat. Dar anul trecut a fost, poate fi și anul ăsta, practic, repet, încă n-a jucat, și Doncic. Deci, anul trecut am luat tot așa primele 2 nopți când încă nu jucaseră toate echipele. Și anul trecut a fost un meci în plus în primele 2 nopți. Deci un meci în plus și cu 4 oameni sub 30 de puncte în minus. Peste 30 de puncte, nu sub 30 de puncte, nu știu de ce am sub 30 de puncte. Repet, nu știu dacă asta o să însemne ceva, cel mai probabil nu, dar va fi interesant. Nu știu, m-am gândit, îmi place să încerc să înțeleg dacă pot descifra cumva o traiectorie, dacă sezonul ăsta o să fie mai ofensiv. Mi se pare cumva și curios, dacă vreți, pentru că s-au luat aceste reguli noi în arbitraj, nu mai ai voie să te arunci în adversar, nu mai ai voie să faci tot felul de chestii pe care mie personal nu-mi plăceau atât de tare, ca să le spun așa. Deci, e cumva mai greu să-ți câștigi punctele dacă are sens. În același timp, dacă defensiva din opening night probabil că n-a fost la cote maxime, decât în cazul lui Davion Mitchell, aparent. Deci sunt multe argumente pro și contra research-ului meu că, poate să fie sugestiv sau e doar o prostie și ai făcut totul ca să te distrezi și că ești NBA junkie. Harrison Barnes cu 36 de puncte. Interesant. Trebuia să cauți când a fost ultima oară când Harrison Barnes a scris peste 30 de puncte. Alte povești din NBA, LaMelo Ball cu 31 de puncte mi se pare foarte interesant. Și ce mi se mai pare foarte interesant, sunt foarte mulți puști tineri și prin tineri nu mă refer la Jaylen Brown, care da, e tânăr, are sub 23 sau 24 de ani, dar are 5 sezoane în NBA sau stai al 5-lea, deci are totuși experiență, are 2 finale de conferință. Ja Morant este un jucător în al 3-lea sezon. Cât de dubios sună asta? Nu sunt... What? Deci Ja Morant e în al 3-lea sezon?
Nu sună normal, n-ar trebui. Sună greșit. Apoi, Trae Young. Ok, Trae Young în al 4-lea sezon. LaMelo Ball în al 2-lea sezon. Mă bucur foarte... Anthony Edwards. E la fel în al 2-lea sezon. Ce e acolo cu 29 de puncte. Deci asta înseamnă, cred eu, că liga e în mâini foarte bune. Cum sincer a fost de când s-a născut. A fost perioade mai nasoale, dar de 75 de ani, pentru că anul ăsta e adversarea cu numărul 75 a NBA-ului. Prea am înțeles chestia asta pe care au făcut-o ei cu... Adică am înțeles aniversarea celor mai buni 75 jucători din NBA. Ar fi fost mult mai interesant dacă ar fi fost efectiv un ranking, dar și de 300 de ori mai complicat, pentru că m-am uitat și eu pe lista aia, mă rog, cât s-a afișat până acum, că în momentul la care înregistrez episodul ăsta nu s-a afișat toată. Au fost câteva nume pe care nu le-am auzit în viața mea. În viața mea, jucători din anii 60. Și m-am simțit cumva prost, pentru că, nu știu, m-am simțit cumva dator că ar fi trebuit să le știu. Nu să le știu stilul de joc, nu să le știu neapărat achievements-urile, dar măcar numele. Și mi se pare ciudat modul ăsta în care a făcut NBA-ul publice, listele, așa pe bucăți, 25 cu 25 cu 25 și în nicio ordine neapărat. S-a părut așa un pic. Wait, what? Why? Adică, mă rog, ești mai bine decât mine, asta e clar. Rupta pentru Rookie of the Year, ca în fiecare an, extrem de interesantă. Puștii ăștia sunt incredibili și încă nu am văzut pe Cade Cunningham, dar Evan Mobley, wow, arată într-un fel. Și cu Allen și cu Markkanen, asta o să fie un frontcourt, un experiment, o să fie un experiment fabulos. Pentru că Mobley, da, ok, are să zicem un pic de range, dar nu se compară cu al lui Markkanen și Mobley este foarte bun și în post, aproape de coș, dar cam doar acolo e bun Jarrett Allen, care a avut 25 de puncte, n-a ratat nicio aruncare, 11 din 11, 3 din 4 de la liber, ok, a ratat o aruncare. Mobley, 6 asisturi în debutul său, ok, nici Markkanen n-a jucat, ok, a fost ok. Nu foarte eficient, dar a fost ok. Garland, de ce am zis Garland? Oh my god, stop, prea obosit. Darius Garland, 12 asisturi. Și am spus-o și într-un alt preview pe care l-am făcut. Da, Cleveland o să fie o echipă pe care o să o urmăresc. Cât de ciudat sună asta, Cleveland o să fie o echipă pe care o urmăresc. Pentru că sunt foarte curios cum vor descifra unele chestii, sunt foarte curios cum va arăta Mobley. Apropo de rookies, repet, Chris Duarte, 27 de puncte. De unde a venit asta? De unde a venit Chris Duarte, 27 de puncte? Și ce sunt foarte curios și, Doamne, deci dacă aș fi jurnalist, reporter în New Orleans și aș putea cumva să fac efectiv o investigație, o anchetă la situația lui Zion Williamson, Doamne, deci este deja, am văzut cu o știre că, da, nu știu, am preferat nici să nu citesc, că mă îngrozea, probabil. Cu Zion Williams, cu echipa nu știa că el s-a operat. Nu știu dacă e adevărat sau nu, dar what? Doar simplul fapt că circulă asemenea zvonuri mi se pare problematic și să te facă să te gândești, da, Zion Williamson o să fie primul jucător din istoria NBA-ului care nu va accepta acel rookie extension și o să fie ceva de genul, you know what, I'm out of here. Și o situație de care au vorbit foarte mulți oameni, de care până acum nu s-a întâmplat pentru că ai pierde foarte mulți bani și dacă e foarte interesant, pentru că dacă te gândești la situația lui Zion, cu atât deja multe accidentări și succesul lui este bazat într-o mare măsură pe calitățile lui atletice, după dacă el spune, ok, nu o să semnez aici rookie extension și New Orleans cu siguranță o să ofere cât mai mult posibil. După poate unele echipe o să zică, băi, eu nu mi-asum riscul ăsta. Poate peste 2 ani Evan Mobley o să fie nefericit la Cleveland și, mă rog, e o situație ipotetică. Poate o să încerc să-l fur pe el în aceeași situație în care să nu accepte acel rookie extension.
habar n-am ce se va întâmpla cu cariera lui Evan Mobley, Doamne ferește, poate să fie și cu 3 accidentări peste 2 sezoane, când va avea, practic, vârsta lui Zion. Dar e o situație problematică, din punctul meu de vedere, pentru că e cumva același motiv pentru care nici Ben Simmons nu are o echipă. E foarte greu să creezi să ai un avantaj din ambele puncte, din ambele părți. Pentru Zion va fi foarte greu să-și creeze un avantaj cu situația de sănătate, cu foarte multe accidentări, deja 2 sau 3 operație de când a intrat în NBA. Sunt vești că l-am dat în off-sezon, avea 40-50 de kilograme aproape și da, e un om puternic, dar nu e un om foarte înalt. Numărul ăsta e foarte mare. Deci, e o situație de urmărit. Zion nu are avantaj. Nu mi se pare că are. Situația de față cu accidentările. Da, medicina modernă e fabuloasă, dar sunt convins că măcar unul din cei 29 de gemi rămași, în afară de cel de la Pelicans, pe care am uitat numele în momentul ăsta, David Griffin, o să fie, băi, eu nu știu dacă mi-aș asuma riscul ăsta neapărat să-l iau pe Zion acum. E o întrebare. Și eu, adică anul trecut, dacă era vorba de asta, eram, da, no hesitation, îl iau max extension, nu-mi pasă de nimic. Acum, mi-ar fi greu să adorm la noapte gândindu-mă la asta. Dacă ăsta ar fi jobul meu. Și exact la fel e și situația cu Ben Simmons. Daryl Morey nu o să-l dea pentru mine. Nu o să-l dea pentru Derrick White și 2 first round picks de la Spurs. Au spus-o și sunt convins, au spus și alte echipe, au fost o grămadă de știri, reporturi licuite, că ei vor ceva, un superstar, sau măcar un star, sau ceva wow, un all-star măcar, cum este Ben Simmons, nu? Numărul 2 în voturi la Defensive Player of the Year, nu? Sună fabulos. Mamă, un jucător atât de bun vrea să este în piața liberă, vrea să plece de la echipă și echipa vrea să-l dea. Da, dar psihicul lui încă rămâne o problemă. Nici el și nici adică și el și Philadelphia au cu greșeli în cum au abordat toată situația asta. Dar asta spun. El nu are avantaj în momentul de față la cum arată situația, la cum a arătat el atunci, la cum a fost știrea nouă scrisă de Ramona Shelburne de la ESPN că căuta o scuză ca să nu joace în meciul 7. Asta nu arată deloc bine pentru o echipă care poate avea ochii puși pe el. De asta spun că Ben Simmons nu are neapărat un avantaj acum. Dar ghiși ce, nici Daryl Morey nu are. Pentru că nu e vreo echipă acum care să zică, Portland nu o să zică, deci eu cred că chiar dacă Damian Lillard zice, deci și n-a zis-o, I want out of here, cred că Portland s-ar putea să nu-l vrea pe Ben Simmons în locul lui. Este o posibilitate reală. În urma ce s-a întâmplat și la tot ce am văzut și tot eu și toți fanii NBA și toți oamenii din NBA, s-ar putea să nu-l vrea. Și situația asta cu Zion e interesantă. Tocmai au dat și o extensie lui Valanciunas, cât 30 de milioane pe 2 ani, adică 15 milioane pe an. Și asta mi se pare interesant. Pentru că i-au dat extensia înainte să vadă cum o să joace cu Zion, pentru că Zion încă nu a jucat. Adevărul că nici știu când era deadline-ul pentru potențiala extensie a lui. Vorbim de extensii. Și asta este ultimul punct. DeAndre Ayton nu și-a luat max contractul de 5 ani pe care și-l voia. Foarte interesant. Eu sincer aș fi crezut că dacă Suns ar fi fost să aleagă și Bridges l-a luat, între Bridges și Ayton ar fi ales Ayton pe bune. Chiar mi se pare că da, ok, Big Man nu mai e motivul numărul 1 pentru care o să câștigi un campionat neapărat, cum era acum mai mult timp, dar cred că a arătat foarte multe în play-off-ul trecut. În meciul în care a jucat Davis l-a doborât. Ok, a fost Davis un pic accidentat, dar în meciul în care a avut 30 ceva de puncte nu mai arată de accidentat, adică nu știu ce să zic. Și eu sunt fan Lakers și spun asta. Cu Jokic l-a ținut foarte bine și a făcut și faza ofensivă foarte bună împotriva lui Jokic. Apoi cu Clippers
A jucat foarte bine și cu Clippers. Da, știu, Clippers nu l-au avut pe Kawhi, dar totuși. Și apoi cu Giannis, da, asta a fost, da, nici nu i-aș aduce asta ca critică lui Ayton. Faptul că n-a făcut o treabă bună să apere pe Giannis. Voi l-ați văzut pe Giannis, că în momentul ăsta e probabil cel mai bun basketbalist din tot universul. Și Ayton e un puști în al treilea lui an în ligă. Deci, și prima experiență de playoff, pump the brakes a little bit on that one. Shamet și-a luat o extensie de la ei și anul trecut a fost unplayable în Brooklyn și mă gândesc că da, e un jucător bun care dacă prinde o zi bună poate să schimbe cumva soarta unui meci, cred asta, dar în același timp cumva o cred și nu prea am văzut-o să se întâmple și nu cred că Brooklyn ar fi renunțat atât de ușor la el dacă ar fi crezut asta. Deci și asta mi s-a părut interesant. Din ce am citit, Suns căuta să-i ofere lui Ayton un contract pe 3 ani, dar el nu voia 5 ani. Da, normal, știu că Suns pot să-l păstreze, nu știu ce e în mintea patronului, Robert Sarver, whatever, fost jucător. Nu știu dacă el e... Cum o să... Adică nu știu dacă se gândește... Da, mă, bine, dacă Ayton mi-arată că merită, anul viitor îi dau. Orice ofertă vine altă echipă, o meciuiesc, fac un contract foarte favorabil lui cu el. Ceva l-a reținut, probabil... Sau, de fapt, nu știu ce. Și mă gândesc, i-a dat atât de mulți bani lui Chris Paul. Meritat, nu zic nu, dar și nu a vrut să-i dea lui Ayton. Foarte interesant. Mă gândesc la foarte multe teorii ale conspirației. Eu fi zis, oare Chris Paul, băi, nu face asta? Bineînțeles că nu-l cunosc personal pe Chris Paul, dar din ce am văzut, din ce citesc despre el, nu pare deloc genul lui Chris Paul, plus că nu știu ce sens ar avea să zică Chris Paul sau Devin Booker, bă, nu-i da banul ăsta că n-are sens. Când Chris Paul pe finalul carierei probabil că și-ar dori ca patronul echipei la care joacă să investească cât mai mulți bani ca să-i ofere cât mai multe oportunități. Deci nu cred că a fost nici asta. Habar nu am. Foarte interesant. Și sunt foarte curios să văd cum va juca Ayton, dacă îl va afecta mental lucrul acesta sau nu. Sau dacă poate va fi mai precaut și nu-și va mai... Nu știu cum să spun. Nu va fi la fel de agresiv, poate în defensivă, încercând să-și protejeze corpul, că poate dacă ar avea o accentare majoră ar putea să-și piardă foarte mulți bani sezonul viitor, Doamne ferește. E o posibilitate. Habar nu am. Altă situație care m-a intrigat, am vorbit și în episodul trecut cu Eddie, am aflat până la urmă ce s-a întâmplat. Adică cine a luat extension și cine nu. Și este alt storyline din sezonul cu numărul 75 din NBA pe care o să-l urmăresc. O să închei episodul aici, vă reamintesc în descriere pe YouTube, Join My Fantasy League, 10 echipe, mâine seară la 8 draftul, de fapt astă seară la 8 draftul. Mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit în acest episod și să ne auzim cu bine la următorul. Ciao!